nous avons préparé pour aujourd'hui une compilation de tutti automobile care nu, come nu folosele semnalizare za încadrare, za prioritate, za bun simț. Vă las cu videoul. Sper că ați înțeles ce am vrut să zic. Și multă răbdare, tată. Sure. Ia, cine știe, nu s-au înțeles acolo la cafea. Pe acolo e cafenea. Cred că nu s-au înțeles, îți dai seama. Păi ți-am zis cafea mică, dar tu chiar mică ai făcut-o, frate. Păi știi că sta ca așa de dozator. Ce să-ți iau dozatorul? Uite-mă pe ăsta, pe trecerea de pieton s-a parcat. Bă, deci nu știu, bă, aveți un talent aparte. Bă, da, exact pe trecerea de pieton te-ai pus. În altă parte nu puteai să o lași puțin mai sus, frate. Rușine! Uite-l, mă, bă, da, băi, ce mă enervează chestia asta? De unde știi, frate, că nu accelerez și eu? De curiozitate întreb. Mama, 1000, da, cine ești tu? Că dacă acceleram, ce făceam? Păi acceleram și eu ca să nu mai merg cu 60. Vreau eu să merg cu 120, că așa vreau eu, așa cum faci tu. Deci nu gândiți, bă, nu știu. Noua generație din ce în ce mai irresponsabil. Bravo. Altul dădea. Că vorba, mă aștept eu până vine ăla de la motociclist și gust. Asta e chestia, mă, la noi, că dacă zici, practic îi dai omului un sfat, o vorbă bună, se supără și te înjură. Dacă îi aprobi prostia și aplauzi, ha, ești cel mai bun om din lumea asta. Ești prieten adevărat cu ei. Mă scuzați de expresie, dar ăsta este rușine. Ăsta este adevărul, bă, n-ai ce să... Dacă ar face așa cu semnalizările și după ce ar lua permisul, eu cred că s-ar mai întâmpla accidente. Sau mă rog, după aia chiar că din prostie, știi?
Bravo, domnilor, felicitări! O strângi de gât. Uite-l, bă. Amice, ești idiot. Bă, ca să-ți iei și tu, spui tu mie că aia nu era cu intenție? Șofer prost. Toți șoferii, frate. Ce Să fie rușine, magarule. Altă întrebare. mai și comentează, știi? Mai și comentează, ca și cum ce ți-am făcut. Uite mă, chestia asta. Bă, tu și urâți, bă, dacă zice nu parca aici, bă, frate. Ce naiba, bă, în pelea mea? Că uite, ies o femeie cu căruț. Prima oară se căruțul, nu femeia, nu? Și nici nu vezi, vrei să-i dai prioritate, păi n-am de unde, cum, nu știu. N-am văzut. Mi-a ieșit dintre mașini. Cam pe roșu așa bătată, dar hai că e noapte și nu se vede, nu? Da. Hai, acolo în pacea pe străduța asta. Da. Deci absolut orice stradă e blocat. Bă, după ce că ești mare, nici luminile nu le-a prins. Dracu, parcă... La ce o să face economie, frate? Eu nu înțeleg, bă. Chiar nu înțeleg. La ce naiba faceți economie, frate? De ce nu aprindeți luminile? Chiar dacă e ziua, bă. Nu înțeleg, bă. Faceți economie la filament, la ce dracu, la efort, la baterie, la... Uite și pe ăsta, de tamai tirul, frate, n-are o lumină, bă. La ce o să face economia, frate? Eu nu pot să-mi dau seama. Hai să întreb și eu o chestie. De ce nu aprindeți, bă, fara la o mașină? Faceți economie la ce? La bec? La efort? La ce naiba? La baterie? Nu înțeleg chestia asta, adică nu vreți să fiți vizibil sau cum, că nu înțeleg. Bravo, tată!